Hello, Curve Friends! Cine ne urmărește de mult timp știe că dintotdeauna am încercat să fim super transparenți cu voi, să vă arătăm ce se întâmplă zi de zi la noi în clinică. Am decis să fac altceva, să deranjez toți medicii și să vorbim în limba noastră, noi care nu suntem medici, să-i întrebăm absolut tot. Orice întrebare o aveți pe partea de dentară sau de estetică pe care doriți să o aflați și să fie explicată așa, cumva să înțelegem noi care nu suntem medici, aștept comentariile voastre. Hello, sis, ce faci? Hello, dear. Bine. Ai auzit ce am vorbit adică? Da, am auzit. Știi de ce facem asta? Da, vrei să ne pui întrebări, vrei să filmezi mai mult în cabinet, vrei să filmezi toate procedurile și să vorbim cât mai puțin medical, să înțeleagă toată lumea. Cât mai simplu și cam cât ce se întâmplă. Mai am o surpriză pentru tine. Vreau să fac o zi, să facem live direct din clinică. Adică să vadă toată lumea ce se întâmplă cu voi. Așa, cu voi ca oameni normali. Are you ready for this? Da. Scrieți-mi în comentarii toate întrebările pe care le doriți să le aflați și pe partea dentară și pe partea de estetică. Și vreau să-mi spuneți, doriți să facem o zi live din clinică de dimineață până seara? Vă doresc o zi frumoasă în continuare. Curve Sisters!